Salutare și bun venit la un nou episod de Brawl Stars. Eu sunt Cristi și astăzi, cum ați văzut și din thumbnail și din titlu, ne-a picat o cromatică. Dar care dintre ele? Gale sau Search? Da, avem, vedeți, 36 de brawleri. Dăm încet și după asta să fie, acel brawler, nu după ăsta, aici ar trebui să fie acel brawler, vedeți, și Gale, ne-a picat Gale, Gale. Frumos, am jucat la turneu cu random, că n-am avut cu cine și 4 win-uri, nu-mi pasă cum mă record de 12 win-uri, vreau să fac și record de 15, dar nu prea-mi pasă. Vedem niște meciuri cu acest Galen. Așa, un kill și să-și băgăm cu Crow, că avem misiuni și la Brawl Ball, să vedem. Aoleu, viață. Ați văzut, când stai la casă, este foarte uitat, ce foarte uită lumea cu motorul. Da. Așa, deci, haide. Mamă, ce mi-a dat copilul, da, slab. Nu. Da, vreau că dă. El acum e super pe hai viață. Bun, dai. 3212 am dat. Bam. Bam. Wow. 2-3 hituri să ne dau. Dacă îi mai dau unde ăsta și încă unde ăsta este perfect nou power up, este foarte ușor. Să vină un episod special când facem 20 de cap. Poate facem acum, adică acum, astăzi. Facem un episod, o să filmăm. Cât mai... Bă! M-a dat o ferie. Uite acolo. Nu știu ce-am dat-o. Că oricum o să-l bat. Forță bună. Da. Să mai băgăm și cu Crow. Dacă nu mai avem 11-20.000 de trofee. Search. Nu. Da, uite cum vine, vedeți, Leon este power 9 bun, adică e forță. Băgăm, uite, avem 3 win-uri, stai să vedem, suntem pe Instagram. Da. Așa. Da, este un prieten de pe YouTube, să zic așa. Vreau să în Gale. Da, nu contează, uite, avem pe de ăsta Super City Rumble și Brawl Ball. Să jucăm și la Super City Rumble. Nu prea place minigame-ul, dar... Mamă, 5! Mă lăsați-mă. Îmi place. Scuzați-mă că n-am mai postat, o să încerc să postez zilnic sau data la 2 zile, că am avut foarte multe treabă pe acasă, că a trebuit să renovăm, să ducărim, să... Nu. Chestii socoteli. Jackie e tank pe aici, să zic așa, super tank, să zic. Pentru că da, duce pe mijloc și eu pe tot, că... What the fuck, mi se... Mamă, nu, asta nu e bine. Nu-i de mine, nu e bine. Perfect, am fugit și nu vreau să-l bag pe ăsta. Bine zis să încerc, că ultima ta am gadget. Da, văd, vedem. Da. Gadget și sărim. Nu, că mi s-a terminat gadgetul. Nu, mamă, la fix mi-am dat gadgetul.
Am uit în zonă locul 5, perfect. Facem, mai jucăm câteva mai jucase. Nu să facem misiunea numai locul 5 și este bine. Da. Cât avem 5 minute, nu? Este ok. Da, o să mai băgăm meciul ăsta și o să mai facem trofee, o grămadă și o să revenim. Da, după meciul ăsta. Adică, da, băgăm meciul ăsta și o să mai băgăm game. Ca să facem misiuni și după aia revenim. Da. Și acest episod se apară tot astăzi când îl filmez. Pe 11... Da, 11 astăzi. Păi vreau să iau ăsta, dar mie că... Vezi? Ce golan? Ce golanel? Ce golanel? Golanelele te-ai dus. Sau m-am dus eu. Asta... Wow, ce pătictos. Copilos. Dar ce ghiciu, ce mai mult... Trei ghiciu îmi place mai mult. Ăsta pe Dynamite, pe Crow și pe Gale. Nu-mi plac. Pe Sandy nu știu cum e. Ba, n-am nici, da. O să ne uităm, să vedem și cum e pe Sandy, dar nici o șansă pentru Bea să mai trăiască. Adică, what the fuck. Nu prea cum să bat botul, că da, nu o să ne-am dus după mine, că n-am mult power up. Scuz. Da. Și mamă, ce bine că n-a dat pe mine. Nu mă împinge copile. Bun, mi se opune și la misiune. Nu știu cum era mie pe niciun visor, bă, nomule. De ce fac? Stai cu niște băieți. Ai dat ultima ta și tu inteligență multă, bă, să te-ai gândit. Te-ai gândit mult, tati. Dar stai, adică dacă am făcut ultima ta sar pe tine. Da, nu sar pe tine. Puteam să dau ultima ta, îl băteam. Da, Gale o să câștige clar 99, dar ne. Mai pot scot, ne. 7 minute. O să mai băgăm niște meciuri singuri și o să revenim când. Da, o să revenim. Da, băieți, am mai băgat 3 meciuri, deci 3 meciuri. Sau 4, nu, cred că 4 exit. Nu, 4 meciuri. Și am rezultat și am făcut și Big Box, am făcut și misiunea. 60 minute. Da, am puncte pe Gale. Bun. Upgradăm. Deci 4 meciuri am luat. Primul meci am făcut locul 2, pe celelalte 3 am luat numai win. Adică te rog frumos. Deci am făcut și misiunea. Uite, mai e Vlad online, e Andrei. Da, nu contează. Câte minute avem? Mamă, 8. O să băgăm un meci de Brawl Ball. Nu cu Crow, mamă, eu știu ce mă, păi e și am băgat cu Crow. Bă, sper, mamă, e de distanță, deci am mai jucat Piper. Ce-am zis? Deci am primit. Bă, dar și eu. Cu care am jucat la Brawl și am pierdut. Trebuia să știu ce mă, păi că am pierdut azi la Brawl. Da, că am jucat cu un prieten și... Mamă, nu aseară, parcă, boys. Aseară, nu. Bun, ne-a zis spetele. Ce pot să zic? Foarte nice. Eu la de care Star Power sau ce, că nu am înțeles până la urmă. A zis de Dynamite. Și a pus sub el și, na. Nu ești la Turner Boys, la Championship. Da. Stați un pic. Așteptați. Am revenit, am luat și win, da. Așa. Op, heal trebuie să dau bun. Da. Stai cu Leon, dacă de să dau heal, bag un Pem, că blocul la mare. Și s-ar putea să fac misiunea asta în turn, că mă duc pe 16 acum și da.
Stați un pic, ar trebui să mă dau jos de pe scaun afară să mă fățui un pic. Da. Oi, îmi dau un euro la coechipier, dar da, e bun. Oi, boys, hai să dăm ca să facem heals. Pentru na. Că na, facem heal așa frumos. Ce-ai făcut, bobiță? Bun. Argin. Așa o să băgăm. O să terminăm acest meci cu voi, împreună că celălalt n-am putut să-l terminăm, că da. Că da. Mamă, cine a făcut? Bun, ai găsit suplintit, poți să mergem acolo și bam. Da. Acest episod, după ce le editez, nu le editez, trebuie să tai niște părți din el. O să îl postez direct, adică trebuie să tai o parte, cred. Bang! Nu am ce heal să-ți mai dau, da, parcă n-am făcut o misiune, n-am mai făcut-o nimeni. Și mi se pune heal și când mi regenerez eu viața, adică te rog frumos. Viață extravagantos. Monstantos, mamă, ce gol ne luăm acum, 1-1 Gica Hagi. Aiza, wow, ce nume fain, Aiza. Foarte inteligent, mamă. Aiza, ce mă... Bă, ăștia nebot, boys. Tu vezi, boss, că ce ne... Mamă, tu se uită pe mine, mamă, ce buni sunt. Ce buni sunt, is. Dăm. Punem aici ultimata. Mamă, cine a împins de ei bun. Oricum o să dăm aici niște damage și niște heal în același timp. Că de ce nu? Mamă, cine a făcut? Nota nu, Hazaiza. Habă. Haide să loculesc, nu. Ce mortiție pal. Ei la ei toți sunt buni. Adică toți. Deci dacă ăștia ne bat, mă las de joc, ești nebun. Nu ar trebui să ne bată ăștia. Copiii ăștia așa slăbănoci. Ți-am dat o țicătoare ultimată și așa se face. Bun. Am făcut 26.000. Perfect. Am făcut așa, cât avem? 13 minute. Hai să ne băgăm un singur meci de Super City Rumble ca să facem, adică unul, ne băgăm și o să, cum să zic eu, da, nu contează. Să mai băgăm să facem toată misiunea, ce m-a păcălit. Da, nu cu voi, adică singur o să o bat, pentru că, da, pot să nu vă țin și, da. Știți ce zic eu aici? Ha, bă, dar dă-i, bă, că e angry deja. Prietenul nostru. Ba da, am uitat. Forță. Și tu poți să dai de acolo liniștit, da, liniștit. Ba nu sparge ăla. Am dat, îl batem easy îl batem, tu nu vezi, uite-te. Dau și de ăsta. Mama, nu muri. Igele, de ce ai murit? Nu. Bine. Ți-a dat și... Mă da, ăsta e angry? Da, mi-a dat de neajulit. O să revenim când terminăm misiunea. Da, n-am terminat misiunea, dar am mai băgat 2 meciuri, am câștigat. De ce nu? Și avem un Bellbox. 13 bănuți, puncte pe Nani și puncte pe Jackie. Da. 25 de gemuri, bun, e ok. Da.
Deci cam atât ar fi și cu acest episod. Nu uitați să dați un butonul de like și să vă abonați la acest canal. Astăzi. Deci am uitat să vă menționez. Astăzi s-ar putea să apară 2 episoade, ăsta și încă unul, când facem 20.000 de trofee. Și mâine să apară cu pesta sezonului. Deci da, cam atât ar fi și cu acest episod. Nu uitați să dați un buton de like și să vă abonați la acest canal. Pa, pa!